Dezvoltarea rurală, promovarea sănătății publice, conservarea biodiversității, adaptarea agriculturii și creșterea gradului de înțelegere a populației asupra schimbărilor climatice sunt acțiunile cheie implementate în Republica Moldova în cadrul forumului cu privire la schimbările climatice în regiunea Parteneriatului Estic. O rețea de organizații locale de mediu a fost consolidată într-o participare la procesul de luare a deciziilor de adaptare la riscurile schimbărilor climatice la nivel național și local și realizarea de activități de adaptare. Aceste proiecte sunt deosebite prin faptul că noi am reușit în primul rând să mobilizăm sectorul asociativ, acele ONG-uri rurale din Republica Moldova să se implice mai activ în implementarea unui document de politică la nivel național. Slobozia Mare, Palanca, Căușeni, Cărpineni, Boșcana, Mihaileni și localități din bazinul hidrografic Ichel sunt localități vulnerabile la modificarea climei, care s-au ales cu planuri locale de acțiuni privind adaptarea la schimbările climatice. ONG-urile locale, primăriile și comunitățile au fost susținute în selectarea și realizarea 2 inițiative cu impact și durabilitate asupra mediului. Satul Slobozia Mare, raionul Cahul, Centru de Consultanță Ecologică Cahul, proiect de dezvoltare a capacităților pentru adaptarea la schimbările climatice în regiunea Prutului de Jos. Am organizat 3 seminarii de instruire pentru populația locală și am plantat o fâșie agroforestieră de protecție a câmpurilor pe o suprafață de 2 hectare. O perdea forestieră reține umiditatea atât în sol, cât și suprafețele care sunt în apropiere de această fâșie forestieră. ONG Winsdom, soluții inteligente pentru apă și sanitație în Slobozia Mare. S-a făcut o instalație de captare a apei reziduale. De aici apa se scurge printr-un sistem de țev, se scurge la plantația de salcie. Satul Palanca, raionul Ștefan Vodă, Mișcare ecologistă Ștefan Vodă, creșterea rezistenței climatice a infrastructurii drumurilor prin reconstrucția trotuarului și utilizarea pavajului permeabil. Este un pavaj deosebit, nu este un pavaj obișnuit pe care noi ne obișnuim așa să-l construim, dar este un pavaj așa eco. Toată lumea este foarte mulțumită și doresc în continuare deci extinderea acestui pavaj. ONG Icar Dedal, sistem de informare, prevenire și avertizare în caz de dezastre asociate cu schimbările climatice. Primul pas s-a făcut, s-au instalat aceste sistem de avertizare, sau cum noi numim, de informare a populației, unde doamna primar ne-a spus că noi vom informa populația nu doar după calamitățile naturale care au avut loc sau ce trebuie să întreprindem, dar și despre situația în sat, cum lucrează agenții economici, cum fermierii, care sunt momente de hotărât împreună cu populația și așa mai departe. Orașul Căușeni, Centrul Informațional Tighina, sporirea rezistenței climatice locale prin ecologizarea parcului orășenesc. În cadrul acestui proiect noi am organizat mai multe activități. Este vorba de plantarea a 1600 de copaci, dintre care 16 specii. Într-adevăr, în orașul Căușeni s-a schimbat totalmente aspectul natural și cetățenii deja au unde se odihni. Se vede că este parcul viu și dispus pentru organizarea timpului liber al cetățenilor orașului Căușeni. Centrul Regional pentru Femei Ieva, măsuri ameliorative în lunga râului Botna. În lunga râului Botna au fost plantați peste 2300 de puieți cu vârsta de 1 an, 2. Peste 90% din arborii plantați s-au prins. Proiectul nostru a contribuit esențial la reducerea efectelor schimbărilor climatice în lunga acestui râu. Satul Cărpineni, raionul Hâncești. Asociația Speranța, dezvoltarea parcului local ca măsură de adaptare la valurile de căldură. Am avut 2 obiective. Unul de a informa și sensibiliza administrația publică locală și toată comunitatea despre adaptarea la schimbările climatice și alta a fost de să extindem parcul din centrul satului cu plantarea spațiilor verzi. Este un parc istoric care, din păcate, a fost distrus. Prin anii 90 acest parc nu se mai regăsea ca element de infrastructură în localitatea noastră. Beneficiază de acest proiect atât comunitatea Cărpineni cât și circa 8 localități.
Primăria a contribuit de asemenea pentru implementarea acestui proiect cu resurse financiare, inclusiv și cu muncă. Noi luptăm pentru aceea ca să plantăm cât mai mulți arbori pentru a îmbunătăți mediul înconjurător. ONG Lângă Noi, sistem de informare, prevenire și avertizare în caz de dezastre asociate cu schimbările climatice. Scopul proiectului a fost informarea cetățenilor despre situațiile excepționale generate de schimbările climatice, cum ar fi incendii, inundații. Nu toți au acces la rețele, la internet. Alții nu citesc anunțurile de pe panouri publicitare. Și atunci un sistem de informare în masă a cetățenilor este binevenit. Satul Boșcana, raionul Criuleni. Institutul pentru rezolvarea conflictelor. Plantarea parcului local din Boșcana pentru sporirea rezistenței la schimbările climatice. Noi am plantat în satul Boșcana un parc în regiunea stadionul satului, în care a fost plantate după schemă făcută de specialiști și experții noștri jur de 700 copaci. Anterior, Boșcana avea un parc foarte mic în centrul satului, care a fost cu câteva copaci și nu era funcțional și era foarte mic. Acum acest parc este în teritoriul de aproape 3 hectare, care este deja un parc funcțional cu bănci, cu urne de gunoi, care o să dă posibilitatea la tinerilor și la viitoarele generații să aibă un loc de agrement și de odihnă. Centrul Național de Mediu. Plantarea fâșiei de protecție pe râul Ichel în scopul securizării apei în urma efectelor schimbărilor climatice. Scopul pe care și l-a pus organizația noastră este de a restabili fâșiile de protecție a râurilor și aici nemijlocit a râului Ichel. Am plantat salcie creață, numit în popor salcie creață, salcie japoneză, circa la 7.000 de puieți. Satul Mihaileni, raionul Râșcani. ONG Ceva Pe, construirea unei platforme model pentru depozitarea și compostarea gunoiului de grajd și acțiuni de educare a populației. În sat avem peste 20.000 de animale. Se acumulează aproximativ 11.000 de tone de deșeuri organice, dintre care 75% sunt aruncate la gunoiște. Am construit această platformă, este betonată, cu scurgere pentru colectarea fracției lichide. Avem posibilitatea să colectăm în jurul la 500-600 de tone de compost. Compostând aceste îngrășăminte, avem posibilitatea să îmbunătățim structura solului, să îmbunătățim roada și să îmbunătățim condițiile economice ale cetățenilor din comunitatea noastră. ONG Moștenitorii, reabilitarea termică a celor 2 grădinițe din Mihaileni. Unul din obiective era ca să păstrăm căldura iarna și răcoare vara în încăpiere. În urma realizării acestui proiect, beneficiari ai acestor acțiuni au devenit circa 100 de pici din satul Mihaileni, dar și cadrele antrenate în activitatea grădinițelor, sunt 12 persoane din 2 grădinițe și părinții acestor copii. Vrem să le mulțumim partenerilor noștri și, în primul rând, donatorilor Comisiei Europeană, Cooperarea Austriacă pentru Dezvoltare și Crucea Roșie din Austria. Dar, în primul rând, vrem să le mulțumim beneficiarilor de grant și ONG-urilor care au implementat toate aceste acțiuni, plus populații care au fost interesate și s-au arătat deschise față de rezolvarea efectelor negative a schimbărilor climatice. Toate aceste experiențe locale de succes și inițiative eficiente de adaptare merită a fi valorificate și replicate la nivel național pentru reducerea vulnerabilității la schimbările climatice. O rețea de ONG-uri locale este pregătită pentru a transmite cunoștințele și rezultatele acumulate altor comunități expuse riscurilor modificărilor de climă și a dezvolta noi proiecte durabile.